Salutare tuturor! Se încheie călătoria noastră în Asia și ne-am gândit să vă arătăm ce e în rucsacii noștri și ce am cărat cu noi timp de un an de zile în toată călătoria asta în Asia de Sud și de Sud-Est. Ăștia sunt cei 4 rucsaci pe care îi avem. 2 Lau și 2 eu. Purtăm câte unul în spate și câte unul în față. Ne-ați mai văzut cu rucsacii în față și în spate când mergeam la autocare sau de la cazare înspre aeroport. Cum arătăm încărcați cu ei în spate și în față. Noi călătorim cu rucsaci de la începuturi, de când plecam în primele concedii împreună. Suntem și iubitori de munte și de drumeții, dar chiar și când mergeam în concediu la mare, tot cu rucsac plecam. Ni se pare că e mai comod, ni se pare că e mai simplu dacă avem de urcat, de coborât scări, de mers pe stradă, pe trotuare până la cazare. Pentru noi e mai confortabil și mai comod decât să tragem un troller după noi. În multe situații mi se pare că un rucsac te cam scapă de bătăi de cap. Singurul moment când să zic că poate mi-aș dori să am un troller e în aeroport. Când stăm la cozi, la emigrări, la controalele de securitate, acolo, da, nu-i prea fain să stai cu rucsacul în spate la coadă, dar în rest preferăm rucsaci. Asta cel puțin momentan, nu știu dacă o să se schimbe la un moment dat când o să fim la pensie. La 90 de ani. Da. Primul troller. Program primul troller. Din cei 4 rucsaci, ăsta mare merge la cală de obicei, pentru care când îl umple cu toate lucrurile care trebuie să ajungă la cală, are undeva la 16 kg, a avut și 20 când am plecat de acasă. Ăsta la Andreea merge sus, pentru că se încadrează în dimensiunile standard de carry-on, da, chiar dacă el pare puțin mai înalt, să zic, dar dacă nu e umplut la maxim, sunt cam 56 de centimetri și eu merg cu asta sus, de carry-on. Da, asta e mai mic un pic decât dimensiunea maximă. Acolo am laptopuri și tabletă și alte chestii. Și Andreea mai are un rucsac. Ăsta mic care vine sub scaun. Da, acum uneori noi mai forțăm un pic. Da, ideea e că se și schimbă în funcție de compania aeriană, da. Și cumva trebuie să-ți alegi niște rucsaci care să se încadreze la mai multe, pentru că nu ai de unde să știi când pleci așa într-o călătorie pe termen mai lung, nu o să știi exact ce zboruri o să ai, la ce companie. Da, și chiar dacă sunt standard la dimensiuni, nu e standard kilogramele, nu sunt standard kilogramele, da. Pentru că AirAsia ai 7 kg împreună, adică ăsta de sub scaun, da. Și cu ăsta de sus. Ceea ce nu prea... Da, cred că am avut 8-9 de fiecare dată. Da, au mai inventat pentru că nu tot timpul îți cântăreau bagajele carry-on. Da, sau îl cântăream pe ăsta și nu îl mai cântăream pe ăsta mic. Da, și să mai leam laptopul în mână și îl lăsam cumva mai pe... închideau și doamnele de acolo ochii. Ideal ar fi dacă am putea călători mai light de atât, să nu avem ăsta așa mare și să ai și tu unul din ăsta așa mai mic, dar e complicat când pentru că merge așa mult timp. Nu asta, dar numai laptopul, tabletă, aparat foto, cameră, baterii, încărcătoare au undeva la 7 kg. Toate. Da. Deci, cum să mergi cu 14 kg în condițiile care numai alea înseamnă 7 kg. Noi când am plecat în Asia nu știam exact în ce țări vom merge și era și varianta în care poate să mergem într-un traseu de trekking de 1 săptămână sau 2. În care trebuie să luăm bagajele toate cu noi. Da, sau ai nevoie de rucsac mare unde să ai echipamentul. Chiar dacă lăsam undeva aparatura sau nu l-am cu noi toate laptopurile și gadgeturile, tot trebuia să avem un rucsac mare și nu nimic măcar să... De-aia avem și bețele de trekking. Da, voi trebuie să înțelegeți că noi când ne-am gândit că plecăm, la fel s-a întâmplat și în 2023, la fel s-a întâmplat și în 2024, nu am avut un plan, n-am zis exact vizităm țările astea timp de atâtea luni sau un an de zile și după ne întoarcem. Noi știam prima țară, știam așa cam unde am vrea să mergem, dar nu era nimic pus la punct așa. Da, și plus că de totul multe ori... se face din mers la noi. Da, plus că de multe ori găsești locuri pe care vrea să le vizitezi când ești acolo. Adică n-ai apucat să citești despre ele și atunci dacă găseam o zonă
Pentru că bețele astea, exemplu, sau bocancii pe care avem cu noi, nu înseamnă că mergem neapărat doar pe munte. Adică sunt utile și în zonă de pădure, de exemplu, poate, sau în zone unde... Sau dacă, nu știu, am mers pe trasee prin Sri Lanka și în Thailanda, pe la Chiang Mai, Da. unde e ok să ai, nu neapărat bocanci, că nu avem bocanci, avem semighete din alea de trekking. Da, până la gleznă. Da, care sunt utile, Da, pe zone cu nisip sau pământ care poate să... plus insecte, tot felul. Mi se pare, nu știu, parcă n-aș pleca într-o călătorie mai lungă fără o pereche de semighete, adică n-aș pleca doar cu sandale sau doar cu Adidas. Da, doar dacă mergi la plajă, atât. Dacă știi clar că tu faci doar asta, da, și mergi doar la plajă și Într-un doar la oraș, căldură și în orașe, da, atunci sigur se poate mult mai... Pentru că noi am zis că, fiind din Sri Lanka, dacă cumva ne vine ideea să mergem, de exemplu, în Nepal sau în nordul Indiei, Da. da, în zone montane înalte, aproape de 3.000-4.000 de metri, era absolut necesar să avem o pereche de semibocanci care să aibă talpă aderentă și nu ne bazăm pe ghete închiriate sau bocanci închiriați de la Da, nu. oameni care vând pe acolo sau închiriază. Da, ideea asta cu Nepalul e acolo și Păi e, o da. să o facem la un moment dat. Da, și de-aia am și zis că, da, dacă cumva ne vine ideea și dacă nu mergeam foarte sus, pe trase tot aveam nevoie de ceva încălțăminte. Și fiind în Sri Lanka, eram acolo, la o aruncătură de băți. Hai să-i desfacem. O să încep cu ăsta mare, unde aici tot timpul am geacă de ploaie. Mai am pe aici tot felul de chestii. Semințe de lotus, pe care le-am cumpărat din piață din Thailanda. Un cablu. Scoici, colier. Aici mai sunt tot niște cabluri. Un elefant mic pe care l-am cumpărat din Sri Lanka. Aici am un din ăsta în care se pune bețișor din ăla parfumat. Și aici am niște scoici. Da, îmi place să le adun câteva așa, nu multe încât să nu-mi îngreunez bagajul, dar mai ales dacă găsesc unele foarte faine cum sunt astea. Care nu sunt scoici, dar sunt niște bucăți de corali, cred. Astea sunt din Sri Lanka. Mai am una. Aici am o geantă cu chestii pe care le are oricine cu el, nu? Eu nu. Iaptă, măști de față, cremă de corp, balsam de buze, cremă de picioare, cremă cu factor de protecție, Voltaren. Asta l-am luat din Sri Lanka, că mă durea ceva ligament, nu mai știu. Parfum, cremă de față, Bun, trebuie să spunem că nu, vaselină. cremele astea nu sunt tot timpul Nu sunt tot în timpul, bagaj. dar Adică noi am fost, astea le tot faci refill când rămâi fără. dar nu așa multe. Nu așa multe, dar n-am plecat cu cremă de corp după mine, n-am plecat cu cremă de călcâie după mine, dar la cum umbli pe aici prin sandale foarte mult și apa e dură și da. Da, deci eu când am fost în Vietnam am luat multe chestii, pentru că acolo am stat 6 luni, așa, din 2 bucăți, s-am adunat chestii, dar nu eu luat chestii în bagaj pentru că nu aveam loc. Topuri de urechi pe care le-am avut de acasă, dar nu le-am folosit niciodată și picături de nas. Uscător de păr, pentru că nu tot timpul e la cazare și eu n-am de unde să știu dacă o să avem sau nu o să avem și vreau să fiu sigură. Mai am încălțăminte care vine în husă și băgată în rucsac, dar le-am scos deja. Am mai avut o pereche de Adidas. Am făcut cu ei și Turcia, Georgia și toată Asia, deci 2 ani jumate i-am forjat și am aruncat. Dar am ocupat repede locul în bagaj cu sandalele astea Teva, pe care le-am cumpărat din Vietnam pentru că aveau un preț foarte bun. Au fost până în 100 de lei, deci astea noi încă nu le-am purtat. Mai am semi-bocanci, semighetele de care vă ziceam la început,
dar sunt jos la intrare în cazare pentru că era un semn cu take off your shoes și sunt acolo. Și mai am niște șlapi. Și n-am plecat cu ei de acasă. Am avut alții, dar când am ajuns în Da Nang, i-am schimbat cu ăștia. O poveste șlapii ăștia. I-am găsit la cazare în Da Nang. Și după ce am văzut cât sunt de moi, în sensul că se fac așa și se tortesc foarte ușor și încap foarte bine în bagaj și sunt și foarte ușori. M-am dus și am întrebat-o pe doamna de la cazare de unde pot să-mi cumpăr o pereche și m-a trimis în piață. Le-am făcut poza la șlapi. Am mers în piață cu poza. Acolo era o piață uriașă cu o grămadă de perechi de șlapi, mai mulți șlapi decât toate picioarele din Vietnam. Și n-am găsit, adică nici n-aveam răbdare să caut. M-am întors la cazare, i-am spus că n-am găsit. A doua zi a venit ea și mi-a dus o pereche de șlapi nouă, dar nu erau din ăștia. Și am tot zis că vreau pe ăștia dacă pot să-mi dea, că îi plătesc. Și ea nu înțelegea, săraca, de ce vreau o pereche de șlapi care probabil a mai fost folosită înainte de alți oameni care stăteau în apartament. Și mi-a dat până la urmă. Dar sunt foarte buni. Nu știu, deci n-am găsit din ăștia. Scrie pe ei că sunt made in China, dar papuci cu găuri. Așa, deci asta e încălțămintea pe care o am cu mine. Și acum mai am două chestii din astea cu haine. Sunt foarte bune, genul ăsta de gentuțe, pentru că îți fac așa compresie când vine vorba de haine. N-am foarte multe, n-am nici puține, am cam... Adică le-am purtat pe toate un an de zile, nu pot să zic că am cărat ceva și nu trebuia. Da, ideea e că ce n-am mai folosit sau s-a uzat foarte tare am aruncat. Da, mai completat pe aici colo cu câte un tricou, dacă mai găseam sau... se uzează foarte mult hainele în zonele astea unde e foarte, foarte cald, pentru că transpiri foarte tare, se și decolorează de la soare, că e mult mai puternic. La cremă de soare. Tot timpul ai cremă, da, cu protecție solară și mai pătează hainele și atunci am tot aruncat din tricouri, ne-am luat altele. Dar tot timpul încercam ca dacă vrem să ne cumpărăm un tricou nou, să aruncăm unul, să nu se adune mai multe în bagaj față de câte aveam când am plecat. Da, să păstrăm... Da, în stilul ăsta știam că ne menținem kilogramele și nu avem emoții la aeroport. Nu ne îngrășăm. De îngrășat nu ne îngrășăm. Pe lângă tricouri, pantaloni scurți și alte cele, am cu mine o bluză din lână de merino care e foarte subțire, foarte compact, adică nu ocupă mult loc în bagaj, dar ține foarte cald. Și am zis că e ok să avem una din asta cu noi, indiferent unde am merge. Am folosit-o când am fost în Vietnam la Phan Xiphan, la 3000 și ceva de metri. Am folosit-o în Sri Lanka, când am ajuns în zona montană, unde era mai frig. Dimineața, seara era bună. Și mai avem cu noi și eu și tu câte un fleece, un polar, pe care la fel l-am folosit. Chiar dacă am venit în Asia de Sud-Est, știam că o să fie foarte cald, dar nu se știe niciodată unde ajungi și la ce altitudine. Și, de cele mai multe ori am folosit ăsta în avion sau în autocar. Pentru că e aerul condiționat atât de puternic încât trebuie să iei pe tine tot ce prinzi. Da, și nu se știe când te întorci acasă ce anotimp este. Da. Și când pleci. Dacă pleci, cum am plecat noi în februarie... Da, exact. Când am plecat în februarie, am plecat cu ele pe noi. Și cu pantaloni lungi subțiri și cu colanți pe dedesubt eu. Erau 6 grade în Istanbul când am plecat și n-am vrut să mergem nici cu haine foarte groase pe noi pentru că știam că după aia nu o să le mai folosim. Deci astea sunt toate hainele mele. Am 2 gentuțe din astea, fleece-ul și geaca impermeabilă.
Da, și când mă gândesc că am călătorit un an de zile cu hainele astea, care nu sunt multe, nu mi se par multe deloc, în felul ăsta îmi dau seama de cât de puține haine avem nevoie în viața de zi cu zi. Pentru că asta facem de obicei, purtăm cam aceleași haine, le tot rotim și altele stau acolo în dulap și nu mai ajungem la ele. Bun, deci asta a fost în rucsacul mare. Ăsta mic are chestii mai de valoare, să zic. Aici sunt laptop, cabluri, aici sunt de obicei camera asta mică, lavalierele, căști, tot felul de... Adică după asta mă uit tot timpul, asta e mai important decât la mare. Nu scap din ochi. Aici am un portofel care s-a tot îngreunat de când am plecat. Deci noi am cheltuit bani, dar portofelul s-a tot îngreunat, dacă vă vine să credeți. Scoate valuta. Aici bani din toate țările în care am fost. Dar ocupă ceva loc în bagaj, dar parcă totuși nu-mi pare rău să adun câte o bagnotă, două din fiecare țară în care mergem. Dar bagnotele nu ocupă loc. Monedele sunt mai grele, da, că am mai păstrat și câteva monede. Dar mi se pare fain să adun bani de peste tot, de pe unde merg. Asta e o bagnotă din Thailanda, 20 de bați. Asta e regele. Aici am bagnote din Vietnam. Sunt toate cu Ho Chi Minh pe ele. Și din hârtie și din plastic. Da, cele mai noi sunt de plastic. Astea de unde sunt? Cambodgia? Exact. Dar am păstrat cam multe. Păi, nu multe. Astea sunt faine că au temple pe ele, pe spate. Păi da, și asta 100 de... Ce era? 100, nu mai știu cum se numeau. Uite că am uitat. În toate țările știu, dar în Cambodgia am uitat pentru că acolo era dolar de multe ori. Se folosea Dar dolarul. chiar cum se numeau banii lor? Da, ideea e că valoarea lor e foarte mică, deci acolo cred că e un leu, alea toate 4 bagnote. Da, păi n-am păstrat bagnote de astea valoroase, că... Așa, am păstrat de 100 de dolari. Am păstrat, dar n-am păstrat. Am păstrat pentru să-i folosim. Ăștia sunt ringhiți din Malaysia. Da, acolo nu să mai păstrăm, dar n-am mai avut alte valori. Aici am niște lire turcești cu Ataturk. Da, astea ne-au rămas de la... Astea ne-au rămas de acasă, nu vreau să merg cu ele acasă. Pentru că sunt vechi, eu vreau să adun din alea mai noi. Acum... Când mergem Da, să vedem. le schimbăm. Și astea sunt din Sri Lanka, Da, rupii. care pe spate vin așa. Deci cam asta. Așa. Aici am laptopul. O borsetă cu tot felul de alte chestii micuțe, în care mai am o husă de telefon din asta cu șnur, o oglindă și mai am alte semințe. Tot de lotus, și asta e un soi de pepene pe care nu l-am găsit la noi. Semințe pe care vreau să le plantez, deci și alea pe care vi le-am arătat înainte tot de plantat erau. Chiar sunt curioasă dacă o să reușesc să cresc ceva din astea. Revenim cu momentul în care lotusul e înflorit în... Am văzut și pe YouTube și e destul de simplu să-l crești, dar nu știu cât de greu e să ai floarea, știi? Nu, dar de temperatură, dacă ar fi să... Poate iese floarea, dar dacă rezistă de la una la altul. Da, nu știu. O să vă țin la curent. Revii cu detalii. Cu vlogul. Și aici mai am mouse și încărcător de telefon și ochelari de soare. Deci asta e ce am în rucsacul mic.
Da, și acum să arăt și eu ce am în rucsacul ăla mare, Runda 2 oameni buni. care, pe lângă ceea ce se vede aici, adică haine și ce mai am luat cu noi de acasă, s-a mai umplut între timp și cu o pungă de cafea, un pantalon cu elefanți sau alte chestii din astea ce le-am parcurs. Și tot așa, ca și la Andreea, hainele practic astea sunt, două, Genți de astea de compresie. da, care, da. Aici așa am avut două perechi de pantaloni lungi, trebuia să-mi iau doar una, dar acum. Și aia zic, de vreo 5 tricouri, două perechi de pantaloni scurți, două perechi de pantaloni lungi și cam atât, cred, da, ca și haine. Și am avut un hamacul, pe care nu l-am folosit, deși... Dar niciodată nu l-am folosit. Da, am vrut la Natrang să stăm, n-am mai reușit că am avut alt program. În Sri Lanka am găsit vreo 2-3 locuri la un moment dat, doar că n-am mai ajuns. Și am avut cu noi o trusă din asta de prim ajutor, asta e din aceea care mergem pe munte. Și aici am avut fașă, leucoplast, chestii din astea. Da, asta cred că din Lidl Ea am e- luat-o de mult. Da, dar mai completat eu cu alte chestii. Așa, am avut cu noi tot felul de pastile, să le zic, dar multe naturiste. Adică, de obicei folosim paracetamol naturist, antibiotic naturist, doar că le-am luat pe parcurs, pentru că a mai fost uneori nevoie. Și în cutia asta sunt foarte multe, adică sunt amestecate. Tot felul de paracetamol, aspirine, pentru că știu care cum sunt, adică sunt diferite ca și culori sau mărime și atunci nu am o problemă cu asta. Și am mai completat pe parcurs. Adică în Vietnam, de exemplu, erau foarte ieftine antibioticele, pastilele astea de tip paracetamol, aspirină. Am luat și magneziu, deci foarte ieftine. Acolo antibiotice am luat 100 bucăți, cred că la un moment dat să avem pentru toată Asia și a costat undeva la 20 de lei, dacă nu mă înșel. Nu neapărat cu gândul că o să le folosim. Nu, dar le-am luat să preventiv fie. pentru că în România, după cum știți, nu se mai pot obține nici măcar așa preventiv. Și când am plecat de acasă, aveam avut cu noi, cred că 2 fâșii, pe care le aveam de foarte mult timp, care încă mai sunt pe aici. În punguța asta sunt niște pastile care încă sunt de acasă. Da, un parfum, asta l-am mai luat de pe drum. Și aici tot așa, mai sunt chestii din astea mărunte pentru pastile, Nurofen, magneți, pe care i-am cumpărat de pe unde am ajuns, că mai la magneți cu noi, dar nu foarte mulți, dar dacă arată bine. Da, un lucru interesant pe care încă l-avem cu noi din Sri Lanka este chestia asta de WC-ul. De pus pe capac. Eu nu Da. știam că tu ai asta. Și asta mi se pare interesant, că în Sri Lanka am găsit chestii de genul ăsta, am găsit dezinfectant de WC-ul, am găsit din astea, unde e, de antițânțari, cu citronela. Bine, asta am luat-o din Thailanda, dar spray din ăsta antițânțari, pentru că e bine să folosești în Asia de Sud și de Sud-Est cu citronela. Multe sunt 100% naturale, asta din Thailanda mai are ceva ingrediente care probabil că nu sunt naturale, dar sunt foarte eficiente. În Sri Lanka erau 100% naturale. Și în Vietnam am găsit. Erau și mai uleioase un pic pe piele, dar Da. se vedea că sunt uleiuri esențiale, cu apă și ce mai amestecau ei. Da, și aia zic că și în Sri Lanka am găsit genul ăsta de produse, am găsit dezinfectant de WC-ul în supermarket, am găsit farmacii în supermarket, deci cumva noi am luat cu noi când am plecat de acasă o grămadă de pastile sau suplimente sau elemente din astea de igienă, produse de igienă, dar le găsești aproape în orice țară și de multe ori la jumătate de preț sau chiar mai mult mai ieftine decât cele cu care poți pleca din Europa. Da, adică mai bine cumperi soluțiile astea din Asia, pe care le găsești Da. în toate țările din Asia, decât să vii cu autan după tine. Aia e clar, da, aia Da. e clar. Deci autan am avut cu noi pentru că acasă nu găsisem alt produs, dar și elementul pe care vi l-am mai menționat în vloguri, poate și arătat, banda asta adezivă De hârtie? de hârtie și plasa antițânțare. Asta e din aceea care se folosește pentru Baldachine. baldachine, așa. În Sri Lanka ei foloseau foarte mult, în alte părți nu prea am văzut baldachine, dar probabil că folosesc și ei.
Deci în Sri în Lanka zona ei își de... făceau baldachine deasupra patului din plasă din asta la metru și noi o lipeam la geamuri cu banda aia. Da, pentru că nu ne-a venit ideea asta chiar când am ajuns în Sri Lanka, dar după ce am stat, scuze un pic, după ce am stat 2 săptămâni sau 3 săptămâni într-un loc, am zis că ar fi o idee bună să stăm cu geamul deschis unde nu era aer condiționat și era cât de cât răcoare, fiind zonă de deal munte. Și ne-am obișnuit cu sistemul ăsta și merge destul de repede, adică nu pierzi foarte mult timp. Lipim alea când ajungem la cazare și după le dăm jos înainte să plecăm. Da, și banda asta de hârtie nici nu lasă Urme, da. adezivul sau cum să zic pe lemn sau pe perete sau și se ia foarte ușor, pentru că e chiar pentru perete. Da, în Asia nu prea... N-am găsit nicio cazare cu plase de țânțar la geam. Și eu i-am mai luat unul din ăsta, Tiger Balm, care e bun pentru dureri articulare sau musculare sau... Da, iau foarte multe produse din gama asta. Multe sunt naturale 100%, altele mai au ceva ingrediente, dar sunt eficiente, adică mult mai eficiente decât cele doar pe bază de produse artificiale, să zic. Și ca și încălțăminte am avut și eu o pereche de sine bocanci, de care vă ziceam, e tot jos la cazare, o pereche de Adidas din ăștia de alergat pe teren accidentat, pe care am folosit-o peste tot și în oraș când am avut nevoie, și o pereche de sandale, cu care am plecat de acasă. Tot stilul... Da, tot sandale Teva. Da, tot stilul ăla, cum ți-a luat acum din Vietnam. Adică da, alea cu talpă de spumă, nu de cauciuc, că sunt mai ușoare. O pernă cu care am plecat de acasă. Am folosit-o noi pe drum, așa și așa. Adică la drum lung am folosit-o, dar la drumurile de sub o oră sau mai lungi un pic, așa de 2 ore cu avionul, nu prea am folosit-o. Dar am mai folosit-o la cazare, pentru că uneori în Sri Lanka am avut vreo 2 cazări sau 3 unde pernele nu erau chiar curate sau aveau puțin urme de mucigai, pentru că era curat în rest, dar umiditatea din zonă face ca anumite perne să fie cu urme de mucigai. Și pentru liniștea noastră am dorit pe perna asta. Chiar e ok, pentru că spui aici și 2-3 Avem nopți. două. Am și eu două, una da. din asta, care era tot în rucsacul mare al lui Lau. Da. Pe de ai rucsacul mare, că în cap mai multe. Da, la tine mai sunt bunurile comune. Da. Da, eu nu prea am atâtea creme și din astea, dar... Și ce am mai cumpărat noi din Vietnam sunt 2 pisicuțe din astea, cum să le zic eu, de bunăstare, de belșug, de abundență. Și ceva, da. Sunt de proveniență din China, așa, Da, ca acolo și e tradiție, da. locul unde a început tradiția asta să ai genul ăsta de pisicuțe la casa de marcat, de obicei se pune, sau la intrarea în magazin, în... Da, în Vietnam, că de acolo le-am cumpărat și acolo le-am văzut peste tot. Le au la restaurante, la magazine, peste tot pe unde ai clienți. Da, dar lângă casa de marcat, adică unde se încasează banii pentru produsele vândute sau pentru serviciile prestate. Și sunt unele care sunt... uriașe. Da, de dimensiune așa, cât să zic, undeva la, nu chiar jumătate de metru, dar pe acolo, 30 de centimetri, 40. Și asta fac ele, îți aduc clienți. Și noi, ca 2 freelanceri, ne-am luat câte una fiecare ca să avem cât mai mulți clienți. Da, mi se par simpatice că dau așa tot timpul din mânuță și ele funcționează pe bază de o baterie solară, adică se încarcă sunt de la soare. diferite culori, adică mai era aurie și mai era și neagră. Și aia aurie pentru bani, pentru bogăție financiară. Asta e cumva pentru bunăstare generală și... Și aia neagră? Și aia neagră tot era ceva sănătate și bogăție, dacă nu mă înșel. Păi de ce nu ne-am luat neagră? Păi asta e pentru toată. Era ok. cea mai completă, să zic așa. Adică se referă la bunăstarea din toate punctele de vedere. Bani, sănătate, liniște, de toate. Așa ceva. Și neagră nu-mi plăcea culoarea, adică aia aurie e prea aurie, aia neagră era prea neagră, dar asta e simpatic așa. Deci cam asta am și în bagajul cel mare. Astea nu sunt bagajul mare, dar le-am găsit aici și am zis că vi le arătăm că sunt simpatice. Și ar mai fi rucsacul în care și eu am tot dispozitive și gadgeturi și portofelul ăsta cu pașaport și alte acte. Laptopul am un pic mai mare.
și o mapă cu diferite documente, vize, bilete de avion care o folosesc pentru asta și mai avem o geantă cu gadgeturi și cabluri. Deci aici sunt tot felul de cabluri. Harduri externe. Da, unde punem fotografiile și videole până le edităm și după ce le edităm. Mai trebuie să cumpărăm o husă din asta, dar n-am mai găsit. Un obiectiv din ăsta pentru aparate foto. Deci asta e geantă de la dronă, doar că acum n-am avut drona cu noi pentru că în Asia e mai complicat cu drona și din punct de vedere financiar și logistic, birocratic să zic. Adică legal trebuie să aplici pentru multe avize și hârtii care costă de multe ori și poți să ofentezi, adică te riști să filmezi, dar dacă te prinde poți să iei amendă sau poți să dai ceva. În Thailanda era undeva în jur de 1000 de euro, dacă nu mă înșel, din ce am citit foarte scurt, taxa pentru a filma cu drona legal. În Vietnam 700 de euro și am zis că nu ne complicăm, nici să nu pierdem foarte mult timp cu formalitățile, nici să nu plătim o grămadă de bani ca să filmăm legal sau să avem după aia probleme dacă filmăm fără partea asta legală. Da, deci cadrele din dronă pe care le-ați văzut în videouri sunt preluate. Asta v-am mai zis și în comentarii. Da, cei care ne-au întrebat. Am filmat cu drona unde se poate filma lejer și fără costuri foarte mari, e ok, dar că nu vrem nici să ne complicăm să plătim o grămadă de bani pentru a filma cu drona și să mai și cărăm după noi. A venit o afacere în multe țări, pentru că fiind foarte mulți turiști în Thailanda, de atât de scump. Adică sunt și alte țări unde e foarte ieftin, de exemplu în Indonezia, Bali, știu că e o taxă de $30, parcă așa ceva, am înțeles. Da, dar probabil în multe țări oamenii filmează așa, la risc. Da, ok, da. Eu n-am vrut să pierd timp nici cu formalități, nici cu discuții cu cei care ar putea să... Plus că sunt multe zone militare și, na. Și uneori sunt țări unde nu ai voie cu drona nici să intri și trebuie să o lași pe aeroport. Da, și de asta ne gândeam, că nu știm exact unde vrem să mergem și apoi să mai plătim la aeroport ca să o lăsăm sau să nu putem intra cu drona, să o lăsăm acolo și nu știm dacă o mai recuperăm. A fost mai simplu așa. O bătaie de cap mai puțin pentru călătorie. Asta a fost vlogul. Am terminat cu despachetatul bagajelor. O să trebuiască să adunăm tot ce pe aici, că am făcut dezastru. Încheiem vlogul pentru că mai avem foarte puțină baterie. Mulțumim că ne-ați urmărit. Lăsați-ne în comentarii impresii sau întrebări dacă aveți și ne revedem în vlogul următor.